Diana, ce ai făcut? Diana, ce ai făcut? Spune ce ai făcut! Cât de filmează. Nu vă spuneți la nimeni. Dar spune ce ai făcut! Eu? Spune, amor! Bagă la mine! Da, mă, Bagă la mine! Bagă la mine! Hai să filmez Ungaria! Bagă la mine că spun eu ce-a făcut Diana! Super! Uite, acum ne oprim. Da. Diana a făcut în felul următor, a plecat de la semafor și în loc să iei pe banda ei, a venit pe contrasens! Diana te da de Și era gol. să ne omoare! Nu te văd, că ești prea în întuneric. Era să ne omoare! Eu cred că la din spatele meu. Da, pe cuvânt, am zis că nu mai așa, am zis că o lua drept acum. Nene, ceau, ceau. Da, cum de, n-ai văzut? Mai verde, uite că nu trece pe roșu, e verde. Nu ia, Doamne. Mergem pe drumul cel bun? Da, da. Zi, Lore. Ioi, da. Diana, Dar ce-ai făcut? nu pot să-mi dau seama. Eu n-am văzut, eu jur că n-am văzut banda aia. Uite ce drumuri bune au. Da, abia atât, dacă nu îți spuneam, vrei să te Sigur. Și la un moment dat se vedea marcajele contra ei. Cum dracu? Eu am tot drept aici. Da, nu mai face greșeala aia.